Bun găsit, dragi prieteni brașoveni de pretutindeni! Este bine să fim conștienți cu toții că trăim într-o lume în care, în mod voit sau nu, ni se sugerează ideea că sistemul de valori care călăuzește orice societate normală spre bunăstare și progres zice că nu prea mai contează în ultima vreme. Păi asta înseamnă că nu mai contează adevăratele valori, nu mai contează mentorii, nu mai contează căile demne de urmat pentru a ajunge undeva. Și atunci nu trebuie să ne mirăm de oamenii politici care ne conduc și pe care îi alegem și îi realegem la fiecare 4-5 ani. Nu trebuie să ne mirăm de obiceiurile pe care le adoptă copiii noștri, inclusiv acela de a se droga. Nu trebuie să ne mirăm că există atâtea crime sau că nu trebuie să ne mirăm de nimic altceva din ceea ce nu ne place în lumea în care trăim. Acesta este rezultatul alegerilor noastre și al unei libertăți absolute care nu pare așa foarte îmbătătoare, dar care ne îndreaptă în mod sigur spre nicăieri. Iată de ce credem că trebuie să vorbim astăzi despre mentorat și despre acțiunile desfășurate în acest sens în orașul de la Poalele Tâmpei. Am invitat-o în acest scop alături de noi pe doamna Iosefina Bordaș, înainte de toate părinte, coach, așa cum se spune acum, iar pe limba noastră a tuturor să spunem un antrenor de suflete. Bine ați venit, doamnă! Bine vă găsesc, poate în viitor vă și regăsesc și îi salut pe telespectatorii noștri. Da, mă bucur mult și chiar cu îngăduința noastră am să spun telespectatorilor că mă întâlnesc prima oară cu doamna astăzi, cu prilejul emisiunii noastre, dar spunându-mi că mă știe de foarte mulți ani în televiziunea brașoveană, poate acela a fost motivul pentru care ați spus că ne reîntâlnim. Sigur, da. Da. Doamnă, dumneavoastră aveți mai multă experiență decât mine în acest subiect, în acest domeniu pe care eu am încercat doar să-l creionez așa în câteva cuvinte. De ce credeți că omul modern al lumii în care trăim pare să renunțe cu atâta ușurință la sistemul de valori și până la urmă la valorile indiscutabile care au călăuzit atâtea generații până în ziua de astăzi? Întrebarea noastră este una complexă. Răspunsul este cu atât mai complex. Bineînțeles că o să încerc să sumarizez cumva niște idei. Acum, privind în trecutul istoriei umanității, este foarte ușor să constatăm desele schimbări de paradigmă. A existat într-adevăr mereu un filon cu niște principii bine ancorate, dar au fost mereu devieri de la aceste principii. Este ceea ce cred eu că a dus la evoluția societății. Pentru că atunci când iei atitudine față de ceea ce se întâmplă pe lângă mersul sănătos al unei societăți, asta duce la evoluție. Categoric. Dacă nu ar apărea aceste extreme, da, nu cred că ne-am sesizat și am bălti într-o perpetuă, dolce far niente, nu ne-ar mai provoca nimic. Cred că astea sunt și provocările societății actuale mai mari decât altă dată, pentru că evoluția, momentul și ceea ce se întâmplă în jurul nostru în momentul de față este cu mult mai intens. Omul a evoluat foarte mult din foarte multe puncte de vedere, motiv pentru care și provocările sunt pe măsură. Și am citit la un moment dat o frază care mi-a plăcut foarte mult și care spunea ceva de genul: vremurile ușoare nasc bărbați slabi, iar vremurile grele nasc bărbați puternici. Și aș extrapola aici și aș spune că faptul că omenirea a trăit în ultimii câțiva buni zeci de ani o înflorire și un echilibru pe care nu l-am mai trăit de-a lungul istoriei, iată că vin și provocările. Ar fi, știu eu, iluzoriu să considerăm că ar trebui să existe doar bine.
Și nu pentru că o spun eu, dar este o lege universală, că întotdeauna unde este bine, există și răul chiar dacă nu-l vedem. Sau unde este răul, există și binele chiar dacă nu-l vedem. Prin urmare, suntem datori, noi ca și societate, comunitate, să vedem aceste dezechilibre, să le recunoaștem și să luăm atitudine, să vedem cum aducem societatea din nou pe un făgaș într-un anume echilibru, pentru că așa ca o vază pe masă nu o să stăm niciodată ca societate. Da, foarte bine ați punctat, iar răspunsul dumneavoastră nu face decât să motiveze subiectul abordat de noi astăzi. Și atunci v-aș întreba mai departe, fiindcă până la urmă este foarte important să conștientizăm că tot acest fenomen despre care noi vorbim ne este inoculat cu bună știință sau este chiar așa o bună întâmplare? Și dacă este inoculat cu bună știință, trebuie atunci să vedem de ce și cu ce scop se întâmplă lucrul acesta. Este trist să avem sentimentul că am ajuns un asemenea nivel de manipulare. Vă mărturisesc că în ultimul an de zile am renunțat să circul prin Brașov cu mașina, inițial forțată de o situație concretă, după care am văzut că nu este deloc rău și mă deplasez astfel prin Brașov. Am zile în care mă bucur să văd oamenii din autobuz. Sunt tineri frumoși, chiar dacă sunt gălăgioși pe aici pe acolo, dar este normal și noi am fost așa la vârsta lor. Sunt zile în care, evident, probabil că ținând și de starea mea din ziua respectivă, îmi dau lacrimile. Și îmi zic, Doamne, încotro ne ducem? Cum ieșim de unde suntem? Există acest sentiment, într-adevăr, că cumva cineva are o rea intenție în ceea ce privește umanitatea. Și aici Mă refeream eu, iertați-mă, într-o discuție anterioară la aceste puteri oculte mondiale despre care se vorbește tot mai mult și care ar avea o influență nefastă în privința acestor direcții pe care le are societatea, să zicem, ultramodernă din ziua de astăzi. Cred că un da categoric sau un nu categoric nu poate fi pronunțat. Sunt convinsă că și din experiența dumneavoastră și discuțiile pe care le aveți cu oamenii și pe stradă și în studio, părerile iarăși sunt împărțite. Unii cred în așa ceva, alții nu cred în așa ceva. Este practic o decizie personală în funcție de credințele fiecăruia, de informațiile fiecăruia, de visele fiecăruia. Ceea ce cred că ar trebui să ne unească este și forța cu care am putea să întâmpinăm aceste forțe oculte, pentru că și noi suntem o forță până la urmă, ca societate, corect, ca umanitate, de a ne coagula, de a recâștiga niște valori și niște principii care au ajutat omenirea să ajungă la punctul la care a ajuns și care nu este absolut deloc de ignorat sau de hulit. Suntem în cea mai înfloritoare perioadă a existenței omului pe această planetă. Din ce știm? Dacă sunt iarăși teorii cu alte corect, civilizații care au existat. Sau alte momente de înflorire maximă. Dar, vedeți, vă întrebam lucrul acesta, că mi-ați ridicat oarecum mingea la fileu, pentru că dumneavoastră vă ocupați de această problemă a mentoratului și firește că felul în care tratăm o problemă este direct legat de cauza care a creat problema respectivă. Exact. De aceea v-am întrebat. Da. Mi-am pus și eu întrebarea de ce, mai restrâns, de ce societatea românească, de ce locul în care trăiesc manifestă aceste dezechilibre. Haideți să ne uităm că nu cu mult timp în urmă, 30 de ani, dumneavoastră, eu am prins acea perioadă a comunismului și cunoaștem restricțiile, frica, umilința,
în care am trăit noi, au trăit părinții noștri, mai departe bunicii noștri cu război. Noi venim cu niște răni transgeneraționale și nu vreau să avansez pe subiectul acesta, că este unul foarte frumos și iarăși absolut foarte, foarte complex. Da. Știți, este această lege a pendulului. Noi după 89, după Revoluție, am descoperit lumea occidentală cu alte valori. Am vrut să ne bucurăm din plin de tot ceea ce am descoperit acolo. Și legea pendulului ce spune? Că dacă pendulul oscilează cu 40 de grade în dreapta, va oscila cu 40 de grade în stânga. 30, 30 sau cât este unghiul, până își va căuta echilibrul. Societatea românească cred că este în această pendulare și reașezare cumva. Am ieșit dintr-un întuneric și am dat de un soare foarte puternic. Ni s-a cam ars retina. Prin urmare, cred că suntem în punctul în care, văzând generațiile care vin, care sunt extraordinar de frumoase și cu un potențial incredibil, credeți-mă, când merg la școlile și la liceele din Brașov și mă aflu în fața acestor elevi, sunt absolut onorată, eu sunt onorată că ei sunt în fața mea și mă ascultă. Au o energie, o putere și o pătrundere și un spirit care ar trebui să ne învețe și pe noi, cei care suntem o idee mai în etate, ca să nu zicem bătrâni. Că... Da, mă bucur din suflet să aud asta, pentru că, sincer, nu este prima oară când aud lucrul acesta din partea unor oameni care au într-adevăr contact zilnic sau nu prin natura profesiilor lor mult mai des cu tinerii din ziua de astăzi și chiar este un lucru încurajator ceea ce spuneți. Dar haideți, pentru că timpul zboară, să revenim concret la activitățile de care dumneavoastră vă ocupați, pentru că, de ce să nu spunem acestor tineri cele mai importante lucruri pe care noi le-am acumulat în câteva decenii de viață și care lor poate le pot fi de folos. Și unul dintre aceste lucruri este acela că omul, este o certitudine, în orice situație pe care o trăiește, capacitatea de a visa la idealuri cât mai înalte îl face aproape invincibil. Acest lucru este demonstrat în ziua de astăzi chiar și științific. Și aici cred că putem începe să vorbim despre ocupațiile practice pe care le aveți și despre felul în care dumneavoastră îi învățați pe tineri să facă acest lucru. Am fost invitată aici la dumneavoastră în calitate de membru a Asociației Harta Viselor. Este o asociație care s-a înființat în 2017 prin elanul și dorința și energia a două doamne extraordinare, Oana Guranda și Carmina Puia. Și încet s-a coagulat acolo un nucleu de doamne senzaționale, cum suntem toate în momentul de față. Cum ați spus, a visa are sens și dă sens omului în viață. Dacă nu ai vise, nu ai obiective îndrăznețe, nu evoluezi, tu nu crești. Este și motivul pentru care motoul asociației este visăm frumos, dar visăm cu folos. Nu rămânem doar la nivel de vis. Proiectele asociației sunt numeroase și cu impact în comunitate, că practic asta ne și dorim. Pe lângă faptul că noi ne întâlnim acolo și ne reunim cu scopuri clare, multe femei, femeile sunt de neoprit. Și știm asta din istorie. Da. Mentoratele pe care le desfășurăm în cadrul liceelor și școlilor din Brașov, în momentul de față, au ca și subiect principal prevenția consumului de droguri în rândul tinerilor noștri. La Liceul de Arte din Brașov sunt mentorate și pe partea lor de pregătire, în sensul că sunt invitați arhitecți, designer vestimentar, designer de interior, care vorbesc din propria experiență elevilor, tocmai pentru a ajuta să se orienteze în viitoarea lor carieră. Până să revin la mentoratele din cadrul subiectului legat de droguri,
Aș mai preciza câteva dintre activitățile de succes și de impact ale asociației. Una dintre activități se numește Adoptă un prieten și a avut a 3-a ediție săptămâna trecută. Ce s-a întâmplat, de exemplu, săptămâna trecută? Copii de clasa a 2-a de la Școala Generală din Gărcini au fost invitați la un spațiu de joacă, s-au bucurat și a fost primul lor contact cu o astfel de activitate și cu un astfel de spațiu. Nu vă puteți imagina în toată simplitatea acelor copii cât de fericiți au fost, cât de politicoși. Deci, nu, eu am fost siderată, vă spun, invit pe oricine dorește să se asocieze asociației noastre, să trăiască această împlinire și bucurie că nu că ajuți, pur și simplu că sădești în sufletul unui copil sâmburele visului lui viitor, că tot vorbim de vise, că practic aici este cheia, să-i facem să înțeleagă că viața este și frumoasă, că tot vorbeam despre aceste probleme în societatea noastră. Există și părțile ei frumoase, extraordinare. Se apropie luna martie. De 1 martie în fiecare an, femeile din asociația noastră donează sânge. Acțiunea se numește Roșu Mărțișor și este o sinergie de a contribui și în acest sens. Sunt școli și spitale pe care fetele din asociație le-au pictat. Arată extraordinar și cei care lucrează sau, sunt nevoiți să stea pentru un anumit număr de zile în aceste unități, mă refer la spitale, că la școli zi de zi, au alt suflu. Când vezi culoare și veselie, n-ai cum să nu vezi viața din alt punct de vedere. Asta așa sunt doar câteva dintre activități. Ținem cursuri pentru femei, cursuri de informare legate de menopauză, pentru femeile divorțate, ca să le ajutăm să treacă peste perioada imediat următoare divorțului, care este o perioadă foarte delicată, cu multe provocări și reajustări în viață. Ne implicăm foarte mult în foarte multe activități. Legat de mentoratele pe parte de prevenție a consumului de droguri, suntem o echipă de câteva fete, din ea fac parte Monica Dovleagă, care este șefa UPU a Spitalului Clinic de Urgență pentru Copii Brașov și care le vorbește copiilor despre simptomele cei cu care ea se confruntă acolo le au, tocmai pentru a putea să-i conștientizăm pe copii despre cum se pot comporta ei între ei, astfel încât să se identifice unii pe alții. Este implicată Cristina Timariu, o mamă extraordinară, inițiatoarea acelei brigăzi a părinților antidrog, care are un foarte mare impact și face foarte mult bine din punctul acesta de vedere și care vorbește despre răspunderea legală chiar dacă acești copii sunt minori, și eu care vorbesc despre relația dintre părinți și copii și copii și părinți. Pentru că știm ce înseamnă familia pentru copii. Dar vedeți că pare atât de frumos și de ușor, de accesibil oricui să visezi. De ce avem nevoie totuși de o hartă a viselor pentru ca visele noastre să aibă niște rezultate, sau de ce? Păi este o hartă tocmai pentru că nu este un singur proiect. Da? Deci noi ne extindem activitatea, inclusiv se fac cursuri de croitorie pentru copiii din casele de copii, pentru a avea posibilitatea să acceseze o meserie când ei sunt efectiv pe punctul de a părăsi casa de copii. Se donează pijamale și pachete celor din spitale, pentru că efectiv nu au rânduri de schimburi oamenii care sunt acolo. Există acțiunea Dar din Dar se face rai. În ziua de Moș Nicolae, în fiecare an, fetele se îmbracă cu coronițe, rochițe albe, îngerași sau zâne, fiecare cum ar interpreta ținuta, și se merge în spitalul pentru copii din Brașov, la Săcele, Sinaia, la Hospice Casa Speranței,
și bucurăm în acea zi acea copii, pentru că știm că toți copiii primesc câte ceva acasă, cei de acolo sunt, din păcate, vitregiți și nu vrem lucrul acesta. Și atunci le oferim noi cadoul de Moș Nicolae. Da, vedeți, din păcate, dumneavoastră povestiți despre niște lucruri atât de frumoase care nu sunt cunoscute. Eu, lucrând în acest domeniu media, evident că putem admite că sunt un om informat și totuși nu am auzit de asociația noastră până acum. V-aș întreba, văzând că aveți totuși o experiență de cel puțin 7 ani în privința acestor activități, credeți că ați reușit până la urmă să schimbați ceva cu adevărat în inimile acestor copii, să-i convingeți că visul este prima condiție pentru a realiza ceva în viață? Faptul că eu mă aflu aici ca reprezentantă a Asociației Harta Viselor este dovada că această asociație a crescut. Că orice sugar nu ajunge la universitate așa, pornit din degete. Corect. Și acum, inclusiv brașovenii, prin intermediul dumneavoastră, și chiar vă mulțumim, știu de noi, se pot asocia cauzelor noastre, le pot susține și chiar îi așteptăm. Avem date de contact pe Facebook, ne pot găsi Harta Viselor, ne pot contacta pe noi pe Facebook sau direct. Iar despre impactul pe care acțiunile Hărții Viselor îl are asupra copiilor, nu-i avem aici, că ei vor spune direct care este impactul. Inclusiv acum suntem sunate de copii care au beneficiat de anumite proiecte, de preoți din anumite sate, Bunești, Târlungeni, care ne cer ajutorul. Faptul că la un moment dat noi am avut impact a adus ca și consecință faptul că suntem rechemate pentru a aduce bucurie, lumină, speranță și capacitatea de a visa pentru acei copii. Fiecare sufletel care este atins de acțiunile noastre contribuie la ceea ce vorbeam la începutul emisiunii, da? La a crea o nouă vibrație în societatea noastră, a nu-i lăsa să pice pe partea negativă a fluxului în care merge societatea, ci de a-i repoziționa și a face corp comun cu cei care duc frumosul mai departe și binele mai departe. Da, pentru că mai avem în acest final de emisiune un minuțel. Aș vrea să vă întreb, pentru că întrebarea poate să pară oarecum fantasmagorică pentru lumea în care trăim, dar dacă există la Brașov un club al viselor, cum poate să facă parte din el orice om care dorește să schimbe ceva în această comunitate prin puterea gândului bun? Faptul că noi ne promovăm și anul trecut în decembrie am avut prima gală a Hărții Viselor, ne-am dat seama că ne-am maturizat și că acum chiar avem cu ce veni, adică sunt o suită de proiecte, de succese, de reușite și noi acum chiar putem să zicem, astea suntem, uite ce vrem să mai facem și da, haideți brașoveni, cât mai mulți, indiferent de vârstă, toți putem face ceva și vă promit că împlinirea pe care o veți simți nu se compară cu statul la televizor, cu statul la o cafea, nu că ar fi ceva rău, dar avem contribuție și mi se pare esențial pentru o societate sănătoasă. Și poate, da, poate înainte de toate, tocmai bucuria acestei comunicări face-to-face, spre deosebire de aceea trunchiată pe care o avem prin intermediul mijloacelor de socializare, nu? Da, așa este. Vă mulțumesc foarte mult. Da, vă mulțumesc foarte mult pentru prezență. Mi-a făcut mare plăcere să vorbim despre lucrurile acestea, în primul rând pentru că sunt convins că sunt în folosul telespectatorilor care au această bunăvoință de a fi alături de noi. Vă mulțumesc așadar pentru prezență. Eu vă mulțumesc în numele tuturor fetelor din Asociația Harta Viselor și am spus așa ca să se rețină și oricine dorește este cu drag binevenit în rândul nostru.
Vă invităm și noi să promovați această emisiune prin intermediul paginii de Facebook, iar dumneavoastră, stimați telespectatori, ca întotdeauna, nu sunteți ultimii. Mulțumesc pentru că ne-ați urmărit. Pe curând!